Salut și bine ați venit la emisiunea bienală Poliția Muzicii, că așa se numește, nu? Când un eveniment are loc la 2 ani. Zic bine, nu? Și dacă mai fac un episod, devine din bienală bianuală. Și tot așa, poate la un moment dat devine și săptămânală. Dar asta mai ține și de voi dacă vă mai uitați dracului. Întâi și întâi, ca să vă ușurez munca și ca să ne distrăm, bineînțeles, o să dau eu primele 3 comentarii. Mai trăiește ăsta, mă? Credeam că ai murit. Ești vechi cu metrei. Vă aștept să continuați în comentarii această bătaie de joc și o să vă rog să păstrați un limbaj licențios. Bun, astăzi la Poliția Muzicii vorbim despre noul boy band lansat în România. Nu mai ierta. Aflăm unde găsește rare și inspirația. Descoperim ce au în comun Lidia Buble și Miley Cyrus. Înainte să începem, nu uitați să vă abonați dacă nu sunteți abonați și dacă sunteți abonați, nu uitați să apăsați clopoțelul ăla ca să vedeți de fiecare dată când postez episod nou, că v-am zis că mă pun pe treabă. Pe lângă faptul că mi-a venit cheful din nou să dau din buric pe aici, mai e și faza că v-am lăsat singuri un an jumătate. Bă, și n-a apărut unul să facă treaba asta ca lumea când sunt atâtea lucruri de care putem să râdem și să învățăm. De exemplu, ca să luăm din urmă, Smiley a scos piesa Oameni și n-am apucat să vă spun și îmi stătea pe creier chestia asta. Medicii vecinii mei sunt tot din schimbul 3. Smiley, vecinii tăi, medicii, n-au cum să se întoarcă din schimbul 3, că medicii nu lucrează în schimburi, în ture. Medicii au program de lucru și eventual gărzi de 8, de 12, de 24 de ore. Deci îmi pare rău să afli de la mine, dar vecinii tăi te-au mințit. Ori sunt pompieri, ori paznici, ori brutari, dar medici sigur nu sunt. Polițiști mai pot fi, doar că ți-ai fi dat seama că nu-s medici când deschideau gură. Hai mă că am glumit! Dar mă bucur că Smiley nu știe programul medicilor, asta înseamnă că e sănătos și așa să ne-l țină bunuțul și ginuța 1000 de ani de acum înainte. Și doar ca o coincidență, apropo de medicii vecinii mei, bă, eu mă uitam la clip și chiar îl văd pe vecinul meu în clip. Mă grăbesc chiar. Pe bancă acolo, domnul care stă pe bancă e vecinul meu, stă pe stradă cu mine. Mă rog, a plecat, că s-a mutat între timp, dar când s-a filmat clipul, era vecinul meu. Și acum, în timp ce vă povestesc, îmi dau seama că e amuzant doar pentru mine. Dar chiar e vecinul meu. Era, că s-a mutat, a vândut. Eu i-am cumpărat casa. Asta în care filmez acum e casa lui. Nu mă crede nimeni, nu? Dăm fast forward de acum un an și la vârsta la care boy bandurile se reunesc deja, Alex Velea, Connector și Smiley abia intră în afacere. Împăcați toți trei cu chef de treabă, au lansat piesa Nu mă ierta. Nu mă ierta. Nu mă lăsa. O piesă frumoasă, dar dificil de ascultat, după cum spune și Smiley în postarea lansării. Greu de ascultat și muzical, cât și ca mesaj, atât pentru bombardierii vechi, cât și pentru generația nouă, crescută cu 6ix9ine ăștia, care au mesaje de rang superior. N-am putut să mă cac o lună jumate. Clipul, în schimb, nu intră în turul 2 dacă mă întrebi. Connector, Velea și Smiley și actorul Vlad Brumaru joacă rolul iubitului infidel. Iubita Daria nervoasă îl prinde și iar de o palmă. Versus dorința mea de încă una. I-a dat o palmă de a muta cuierul din spate. Când primește Vlad palma, nu se vede nimic în spate pe hol. Când preia Smiley, se vede ceva ce pare a fi un suport din ăla de haine, de umerașe, mobil. Versus dorința mea de încă una. Problemă cu racordul și la suporturile, protecțiile pentru farfurii. Ea se enervează și curăță masa și pe masă e o singură protecție din asta de farfurii, că nu știu cum se cheamă, pusă câș. Nu mă ierta. Dar înainte să-i dea palma, erau două puse frumos, drept. Versus dorința mea de încă una. Oricum n-am înțeles niciodată ieșirile astea. Bine, l-ai pleznit pe fraier, dar chiar e nevoie să spargi farfurii, vaza, ușa, geamul, televizorul. Păi nu tot tu strângi? Aici, pentru băieții mai tineri, aici deja avem 2 red flag-uri. Palma și aruncatul de lucruri. Când întâlniți asta, deja vă puneți întrebarea, bă, fata asta e ce trebuie? Și al 3-lea red flag este atunci când vă înjură, că se citește asta pe buzele ei. N-aș merita. Al 4-lea red flag, când îți distruge din pură răutate lucrurile la care ții. Se duce ia chitara și o aruncă pe geam.
Greșeala e că atunci când l-a plesnit pe Smiley, chitara era sprijinită în stânga peretelui. Când s-a dus să o ia să o arunce pe geam, se mutase singură pe mijlocul peretelui. Și-a dat seama chitara că e nebună femeia și a luat-o ușor spre ușă. Iar al cincelea red flag, băieți, am putea spune că este atunci când îți aruncă și hainele pe geam. Mie pare că sunt prea eu, prea pentru mine, așa că te rog, țin-o de partea. Numai că aici e mai mult decât un red flag, aici e clinic dovedit, zic eu. Pentru că în criza aia de dragi, când vrea să ia hainele să îi le arunce pe geam, bă, femeia și aruncă rochia ei. Și ca în orice caz de relație toxică, după toate scenele astea și tot scandalul ăsta, se apucă de iubit. Deci băieți, dacă găsiți toate semnalele astea la o fată, fugiți. Fetelor, dacă găsiți băieți care să scoată așa cei mai rău din voi, la fel fugiți, că asta nu e iubire sau o relație sănătoasă, nu se poate așa ceva. Ceea ce mă duce la următoarea piesă scoasă de boybandul nostru, Așa Ceva. Ați văzut ce a fost? Niciodată n-am văzut așa ceva, de când mama m-a făcut așa ceva. Aici atmosfera e ceva mai veselă. Deși anii trec, flamingoșii rămân în clipurile din România. Rămân în clipuri și binecunoscutele lumini de pe platou care se reflectă în ochelarii de soare ai artiștilor pe care regizorii români încă n-au învățat să le evite, dar mai e timp până în 2100. Mai vedem pe banchetă și camera, sau mă rog, suportul camerei în care se uită Connector. Ceva, de când mama m-a făcut așa ceva, așa față, așa tu. În rest nu mai am obiecții și gata cu boyband-ul, că trebuie să mai vorbim și de aripa tânără. Rareș a lansat cel mai fericit de pe pământ. Super hit, nimic de zis, doar că n-am văzut nicăieri în descriere că e mai degrabă un cover după Alej și Iorgaci, Tranqui te puedes enamorar. Or fi cumpărate drepturile, dar să ne spună și nouă, că nici Lidia Buble nu ne-a zis cine e de fapt Maria Maria. Maria Maria a Lidiei Buble e de fapt Jolene Jolene a lui Dolly Parton. Știți cel mai probabil varianta cântată de Miley Cyrus și o vom folosi pe aceasta. E un fel de traducere, Lidia o roagă pe Maria să nu-i fure dragostea. Eu te rog să nu-mi furi dragostea. Miley o imploră să nu ia bărbatul. Lidia îi spune Mariei că știe că dacă vrea să ia bărbatul, ar face-o cu ușurință. Dacă-i cer să fie al tău, el pe gânduri nu asta, o secundă iar nu am. Miley îi spune lui Jolene că înțelege că i-ar putea lua bărbatul cu ușurință. Dar Maria, tu nu știi să-l iubești. Tu nu știi să-l iubești cum o fac eu. Dar Jolene, tu nu știi ce înseamnă pentru mine. Și ca să înlăturăm orice dubiu, Lidia îi spune Mariei că are ochi verzi de smarald. Ochii tăi verzi de smarald. Miley îi spune lui Jolene că are ochii verzi de smarald. Ochii tăi verzi de smarald. Încerc să caut un motiv, o scuză pentru cei care au făcut piesa, dar nu găsesc. E pe față, e un fel de Furty Swag cu unfeeling, nu? Că feeling, simțire e feeling, unfeeling, traduceți voi. Concluzia e aceeași dintotdeauna. Învățați dracu engleză ca să înțelegeți ce zic oamenii ăștia în versuri, ca să nu vă păcălească. Dăm o fugă până în Baia Mare, acolo unde colcăie de trapper și în 2025. Unul dintre ei este Sergiu BM. Ați înțeles? BM de la Baia Mare? El cântă hitul județean Bagă dans fata. Și clipul începe cu doi băieți. Ghiciți care dintre ei este trapperul interpret? Exact celălalt. E sexy și criminală, dansul e original, te bagă în boală. Asta se întâmplă când îi lași pe băieții cu piscina nesupravegheați.
Ea dansează toată ziua și toată noaptea. Toată ziua, toată noaptea, bagă, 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 dans fata. Mai puțin dimineața când face sport, bă, și face tracțiunile alea cu o ușurință extraordinară. Nu tu un mușchi încordat, nu tu o grimasă de efort. Ce înseamnă asta? Că a urcat-o pe un scaun și ea face tracțiunile de aici, așa, din genunchi. Dimineața face normele, merge la mișcare să-și mențină formele. Oricum nu contează cât sport face sau nu, fata arată bine. Dar Sergiu nu știe să o complimenteze. Îi zice să umple piscina cu el. Hei, vecina, haide intră să umplem piscina. Când îi spui unei fete vino să umplem piscina, în 99% din cazuri o să înțeleagă că îi spui că e grasă. În unele cazuri expresia va fi corectă. Hei, vecina, haide intră să umplem piscina. Dar tot nu-i frumos să-i zici așa. Apoi Sergiu, BM, vrea și gangbang. Să facem ce știm noi mai bine, cheamă-ți prietenele să urce toate pe mine. Fără răutate, ții. Dacă vrei să ai o mică șansă când vin fetele, scapă despre prietenul tău, că nu o să fii prima opțiune. Că trăim în România și știu că la toți ne place șmecheria. Aici vreau să-l contrazic pe Sergiu BM. Nu tuturor românilor le place șmecheria. Mai exact, la 53,6% nu le place șmecheria. Nicușor Dan, mare matematician. La Anony Music o să am mare nevoie de ajutorul vostru, că dacă am lipsit perioada asta, nu mai am recomandări. Deci dacă aveți prieteni care cântă, care sunt la început de drum și încearcă să-și croiască o cale în lumea asta, vă rog foarte mult să-mi trimiteți piesele lor. Eu i-am găsit pentru ediția asta pe Dante și Chiron. Chiron, poate, nu știu. Piesa lor se numește Ultima Vară, are doar 7700 de vizualizări și merită mai mult, așa că mergeți să ascultați piesa și, bineînțeles, să dați spam în comentarii cu Vin de la Coțofan. Ai rămas ultima vară între atâtea flori, ești ultima zi de august, unde aripi înapoi. Ești o cătară oferită între atâtea flori, de mic pe roșu aprins ca să-ți legări. Piesa de pe CD am zis să fie o zonă în emisiune în care mai dăm play și în 2025 unor piese mai vechi pe care le aveam pe CD pe vremuri, pentru că sunt bune, că sunt actuale, că sunt funny, că nu contează, că sunt românești, că sunt străine, doar așa că merită să ne aducem aminte de ele. Iar piesa de pe CD de astăzi e din anul 2004, vine de la Biță și Tataie și se numește Următorul Pas. De la primul puștan suntem următorul pas, până la ultimul golan suntem următorul pas. Piesa pe care o pun pe repeat vine de la o tânără artistă din Australia. Timbrul ei aduce cu cel al lui Amy Winehouse, deci dacă v-a plăcut Amy, cu siguranță o să vă placă și Jacqueline. Piesa se numește Stop Calling și are doar vreo 700.000 de vizualizări pe YouTube. O să vă îndrăgostiți și vestea bună este că o să o vedeți și live pe Jacqueline în România, unde la Electric Castle, bineînțeles, între 16 și 20 iulie, acolo unde vine și Justin Timberlake, știați deja asta și ce să vă mai zic mai mult de atât decât See you at the castle. Cam atât pentru astăzi. Știți că aștept recomandările voastre pentru oricare dintre rubrici, orice observație aveți, trimiteți-mi un mesaj pe Facebook, pe Instagram, mesaj privat, pe TikTok, unde vreți voi. Nu uitați de faza cu abonatul, cu clopoțelul, mai spune și din gură așa unor prieteni care la fel au crezut că am crăpat, că are început Poliția Muzicii. Apropo de asta, să știți că Sarsaile este foarte bine, mă rog, foarte bine. E ok, trăiește, dar nu e aici la studio. O să-l aduc la un moment dat când nu o să fie Office în zonă, că nu cred că s-ar înțelege. Cum adică cine e Office? Băi, Office este acest moș de 8 ani pe care l-am adoptat din adăpost de la Speranța și dacă nu i-ați văzut povestea, intrați, ce greu iar 20 de kg. Intrați pe contul meu de Instagram, am acolo un reel cu începuturile de anul trecut când l-am luat, mă încălar tata pe el. Gata, sunteți pupați și nu uitați, tot ce cântați poate și va fi folosit împotriva voastră.